Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Fecioară pentru luna iulie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus sau de mai jos și dispare scrisul. Dacă doriți să traduceți în altă limbă, apăsați pe setări. Zodia Fecioară, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu o fecioară. Vom începe cu citirea energiilor curente generale pentru luna iulie, să vedem ce vă așteaptă pe voi în această perioadă. Iar în partea a doua, astăzi avem un subiect fierbinte. În situațiile imposibile în care s-a încercat totul și există blocaje majore și nimic nu funcționează, există totuși o rezolvare. Rămâneți aproape, vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din zodia Fecioară doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iulie. Unde este focusul și ambiția voastră? Ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situației? Energia curentă generală pentru zodia Fecioară. Avem 6 de monede. O energie a echilibrului. Persoane care sunt mulțumite de viața lor materială în această perioadă. Vom vedea cum stăm și cu viața emoțională în curând, dar cel puțin material sunteți aici într-un echilibru. Vedem fecioare care primesc sau care dau bani, poate primiți niște bani înapoi de la cineva, o mărire de salariu, faceți o investiție frumoasă și mai văd fecioare care doresc să-i ajute pe cei din jur. Aveți o mare bunăvoință și o mare dărnicie în această perioadă și de unde voi dați, universul vă va da înapoi înzecit. Avem diavolul în poziție răsturnată. O fecioară care trece cu vederea oarecum manipulările, asta nu înseamnă că nu le vede, dar va lăsa de la sine. O fecioară care se concentrează mai mult pe energia dărniciei decât să stea să-i asculte pe ceilalți care încearcă să-i manipuleze pe fecioare. Vedem zodia Fecioară, persoane care vor ierta pe alții. Dacă ești într-o discuție cu cineva sau într-un conflict, îi vei ierta, îi vei primi înapoi. Îndrăgostiții în poziție dreaptă. Clar, cineva se întoarce înapoi sau fecioara se împacă cu cineva dacă este vorba despre o relație de iubire. Îndrăgostiții în poziție dreaptă și diavolul răsturnat ne arată persoanele care vor face alegerile emoționale corecte, bazate pe egalitate, echilibru dintre ceea ce dai și ceea ce primești în iubire. Ce spuneți de treaba asta? Și la bani, bineînțeles, dar pe relațiile romantice îmi cade foarte bine. Vedem un cuplu care renunță la manipulare și care în sfârșit ajunge să-și exprime emoțiile cu multă sinceritate și cu multă înțelegere. Oare ce alegere emoțională vei face în această perioadă? Dar stai! Tălmăcirea este spartă de un mesaj urgent care apare atunci când mai multe persoane care urmăresc astăzi aici se gândesc la același lucru și au nevoie de un răspuns rapid. Oare este pentru tine acest răspuns? Dacă da, lasă-ne un comentariu, ca să mă bucur și eu că citesc aceste mesaje rapide. Avem Cavalerul de Spade. Este mesajul pentru cineva care nu mai are răbdare într-o situație. Dorește să treacă la acțiune, are o energie ușor agresivă în comunicare, pentru că nu mai dorește să aștepte, nu mai dorește să se lase la mâna altuia. Ești tu această persoană care dorești să pui lucrurile în mișcare foarte repede sau poate ai de-a face cu un personaj ușor agresiv în comunicare. Este această energie într-o relație romantică sau poate este într-o chestiune de familie
sau poate chiar la un loc de muncă. Haideți să vedem. Dacă ai rezonat, pentru tine este mesajul. Regina de monede este o persoană calmă, așezată, de obicei ea este o femeie care știe foarte bine ce vrea, se pare că pe ea cineva o împinge de la spate să facă anumite lucruri, poate să ia anumite decizii, sau pe unii dintre voi vă forțează ceva să faceți o investiție, să cumpărați ceva foarte rapid, să vindeți ceva. Cineva vă spune să vă grăbiți, iar voi nu prea doriți să vă grăbiți, pentru că voi doriți stabilitatea, doriți echilibrul acesta financiar. Cinciul de bâte, cu adevărat cineva vă împinge de la spate sau poate voi doriți să împingeți pe cineva ca să se miște un pic mai repede. Sunt mai multe persoane implicate în această situație, dar această femeie care știe foarte bine ce vrea, ea se va gândi de 2 ori până când să facă o mișcare. Cine este această femeie? Ești tu? Sau este persoana cu care ai de-a face și care se uită la situația aceasta și spune, eu aici doresc să fiu eu bine. Nu prea mă interesează de ce spun ceilalți. Eu trebuie să fiu bine, în abundență, ocrotită și cu picioarele pe pământ. Hai să vedem. Pentru ce se luptă aceste persoane? 9 de monede. Cineva nu dorește să se implice, cineva își vede de treaba sa, va sta deoparte și va privi această încălcitură de energie aici, unde există și această agresivitate și această nerăbdare, iar persoana care va sta pe margine va ieși învingătoare. Dacă te afli în această îmbârligăciune de energii, stai pe margine și vei avea un succes. Nu te lupta, că n-ai cu cine te lupta. Deci foarte bine, calculează-ți forța, monedele și sentimentele. Nu te grăbi. Din nou ne cade un mesaj legat de mesajul anterior, care ne cade aceleași cărți. Practic, această femeie care va sta deoparte de încălcitura de energie și ea va fi foarte bine, dacă nu se mai luptă aici și își vede de drumul ei. Poate este competiție undeva. Aveți încredere în voi, mai ales dacă sunteți femei. Ce rămâne la spatele vostru, Fecioară, ce nu vă mai interesează în această perioadă, avem cavalerul de bâte. Este vorba despre o călătorie la unii dintre voi, o acțiune pe care v-ați gândit să o faceți într-o anumită direcție. Și iată cum schimbați direcția, pentru că vedem cum apar îndrăgostiții care iau o direcție emoțională aici. Hotărârea aceasta este bazată pe starea de bine, poate este vorba despre dragoste, și cineva care mersese într-o anumită direcție se pare că se întoarce din drum și schimbă această direcție pentru a mulțumi pe cineva, sufletește, emoțional, poate sunteți implicați cu o persoană și din cauza acestei relații emoționale vă răzgândiți a mai face o acțiune. Mai vedem cum cineva renunță la o viață aventuroasă și se face cu minte, iată, cu echilibru și se împacă cu cineva de suflet. Regele de spade în poziție dreaptă și cavalerul de bâte reprezintă o persoană care nu ascultă de nimeni și face numai după capul său. Dacă tu ai fost această persoană care nu ți-a păsat de nimeni, se pare că în luna iulie îți va păsa. Dacă tu, pe de altă parte, ai de-a face cu un bărbat care nu a ținut cont până acum de nimic, probabil că acest bărbat ori se schimbă și se deschide ușor emoțional, ori dacă nu se schimbă, îl vei lăsa în urma ta, nu te va mai interesa de sfaturile, de acțiunile sale și de nimic din ce spune acest bărbat, care a avut o mare influență asupra ta, vedem. 6 de monede în poziție dreaptă la spatele tău. La fel avem tot 6 de monede în poziție dreaptă în energia ta generală. Dacă în trecut ai avut de-a face cu acest bărbat, rege de spade, care ți-a dictat ce să faci, crezând tu că așa ești în echilibru să asculți de acest bărbat,
și că viața ta s-a bazat pe sfaturile și pe aprobările acestei persoane, iată cum te trezești. Diavolul este răsturnat, nu te mai lași manipulat și vei face ceea ce te face pe tine fericit și pe cei pe care tu îi iubești. O fecioară care se răzgândește și probabil că va lua o altă direcție în relațiile emoționale sau în relațiile la locul de muncă, în care ori este o autoritate, ori este un șef acest personaj, care a făcut niște nedreptăți aici sau a ținut partea unor anumite persoane spre folosul unora și spre dezavantajul celorlalți, se pare că acest lucru îl lăsați la spatele vostru și de acum încolo vă înconjurați cu persoane care sunt pe aceeași linie emoțională cu voi, cu care vă înțelegeți mai bine. Sau poate este un coleg, un personaj din familia voastră care a fost cam un dictator, așa, în o perioadă. Nu mai ascultați de această persoană. Dacă ești tu această persoană, probabil că cineva nu mai dorește să asculte de tine. Asta în mai puține cazuri. Poate este un tată foarte important, acest bărbat care trebuie toată lumea să-l asculte, nu prea îl mai ascultă, pentru că el a fost ușor manipulator. Narcisist, cum spuneți voi. Dar un narcisist din ăsta cu sânge rece, care nu l-a interesat de nimic. Și se îndreaptă către voi pajul de bâte, persoane noi vedem, prieteni, mesaje, călătorii cu persoane noi. Poate doar, cine știe, sunt vecini, colegi de muncă care apar noi în viața voastră. Mai vedem pentru cineva un copil aici care va avea un succes sau va primi niște bani sau poate că va lua un examen. Ce frumos acest copil, iată, este în atenția voastră. Avem doiul de spade. Cu toate acestea nu prea știe încotro se îndreaptă acest copil, deși este fericit. La mijlocul lunii sau primiți o veste îmbucurătoare despre acest copil, totuși mai durează până când acest copil să-și realizeze visul său. Este la începutul unui vis aici și avem regina de bâte în poziție răsturnată. Vedem și o femeie care spune niște vorbe. Se cer, în afară de cei care sunteți cu copilul, copilul va avea un succes la mijlocul lunii. Probabil că acum sunt și niște examene ceva, cred, în luna iulie. Cei care nu este vorba despre un copil, vedem niște mesaje, o comunicare sau o acțiune care trebuie făcută cu o femeie. Iar această femeie, oricât ați încerca să vorbiți sau să încercați să aflați ceva de la ea, nu vă va spune. Este bârfitoare, nu puteți avea încredere în ea. Mai bine să vă abțineți, să vă spuneți tot ce aveți pe suflet acestei femei. Sunt și bărbați în viața voastră, vedem, care bărbații sunt un pic mai duri, dar femeia se pare că se dă pe lângă voi ca și prietenă, ca să-i spuneți intimitățile voastre sau să-i spuneți, mai ales dacă vă este bine. Abțineți-vă să spuneți aceste lucruri unei femei pentru că se pare că această femeie va duce vorba și nu este sinceră. Mai bine vedeți-vă de treaba voastră și discutați cu persoanele cu care vă înțelegeți voi, dar că pentru că noi oamenii simțim nevoia să spunem atunci când avem o bucurie în viața noastră, spunem la o prietenă, la colege, la vecine care nu sunt foarte apropiați de noi și aceste persoane se uită la noi și pe urmă duc vorbă urâtă. Aveți mare grijă de această femeie care are inima îndoită. Ea când vă zâmbește, când nu vă zâmbește, când e drăguță, când vorbește rău pe oamenii din jur. Ați mai avut de-a face cu această femeie, văd, și ați iertat-o de multe ori, dar în luna iulie aveți grijă spre mijlocul lunii, mai ales dacă aveți o bucurie în viața voastră, o împăcare cu cineva, să nu-i spuneți acestei femei, pentru că va duce o energie negativă și pentru că va spune niște lucruri despre voi negative și bârfitoare. Ce va ieși din treaba asta la Fecioară? Regele de spade. Sunt și femei și bărbați. Vedem aici persoane importante din viața voastră care vor avea niște discuții. Și bărbatul este ușor neînduplecat. El va mai avea un cuvânt de spus aici. Depinde în ce domeniu al vieții voastre. Trebuie să aveți mare atenție pentru că eu văd foarte mult în cărțile de tarot și este foarte greu să spunem la toți că aveți viața la fel, pentru că nu aveți la fel. De aceea dau mai multe scenarii.
dar voi știți acest lucru. Trebuie să urmăriți firul poveștii voastre, cu ce rezonați voi din această citire, în ce situație ești tu care ai o nelămurire în viața ta, este o problemă despre care vrei să știi mai multe, este ea amoroasă, este materială, este de familie, este de anturaj. Ia gândește-te, unde este această situație în viața ta? Dacă este în iubire, îți voi spune ție ce se întâmplă. Nu la toată lumea, cei care aveți o problemă în iubire. În iubire, bărbatul este inflexibil. Vedem aici persoane care doresc să se împace, dar mai sunt și persoane din afară care se bagă. Un bărbat inflexibil, o femeie bârfitoare și cei doi care doresc o împăcare. Dacă tu îți dorești să te împaci cu cineva, ai mare grijă. Indiferent ce ești, dacă ești bărbat, trebuie să fii rațional. Dacă ești femeie, ai grijă cu cine împarți bucuriile tale. Vedem un bărbat aici care probabil că nu va dori să se schimbe foarte mult, discută, dar femeia nu își exprimă corect sentimentele cu acest bărbat. Mai vedem persoane la locul de muncă, în conducere. Dacă se fac anumite schimbări în conducere și pleacă o femeie și vine un bărbat, vă va fi foarte bine. Dacă vine o femeie la conducere, aveți grijă, dați-vă pe lângă ea bine, să vă aveți prieteni cu această femeie pentru că are toane aici, dacă ea este la conducere într-un loc de muncă sau poate este o colegă nouă care vine și mai întâi trebuie să cunoașteți bine până când să vă apropiați mai mult de această persoană. Astea pe locurile de muncă. Iar în problemele familiale vedem un personaj care este răspunzător aici, bărbat, dacă e vorba de o chestiune familială, și acest bărbat va avea un cuvânt de spus spre sfârșitul lunii. Ia să vedem ce ne spune acest bărbat. Cine este el? Un tată, un frate, un amant, poate, la unii dintre voi? Cinciul de cupe în poziție răsturnată. Se cere o lămurire, se cere o împăcare, v-am mai spus de la început. Cineva chiar dorește să facă pace, dar nu știu dacă sunt pe aceeași lungime de undă aceste persoane. Bărbatul vede cu mintea foarte clară și pune anumite condiții, iar femeia nu va fi de acord cu aceste condiții. Ia să vedem. Șaptele de monede, însă bărbatul îi va acorda timp acestei femei și probabil că va lăsa lucrurile așa. Nu sunt foarte apropiați cei doi aici din punct de vedere emoțional, parcă au un conflict, dar trebuie să ajungă la un rezultat pozitiv. Dacă este vorba de o afacere, ei vor trebui să cadă de acord. Dacă e vorba de o familie, probabil că au anumite chestiuni de împărțit și este pace între ei, dar nu cad împreună să hotărască același lucru. Femeia nu prea merge după acest bărbat, este de capul ei. Bărbatul știe foarte bine ce vrea, dar nu reușește să o convingă pe dumnea ei. Și va acorda timp, probabil, și o iertare. Vedem aici ce cade în temerile voastre. Triunghi amoros este în temerile voastre, cineva nu are încredere în partenerul său, fie că este de afaceri, fie că este de iubire, nu are încredere fecioara. Deși văd o fecioară, v-am spus de la începutul lunii, care pornește cu o împăcare, cu iertare, spune, wow, totul este bine, acum eu sunt foarte generos, dar până la sfârșitul lunii veți vedea totuși că nu prea aveți cu cine și mai sunt și persoane pe lângă care vă este teamă să nu intervină aici și să strice ceva, orică este în familia voastră sau pe loc de muncă. Judecata de apoi în poziție răsturnată reprezintă un lucru care doriți să-l aflați și se pare că deocamdată nu reușiți să-l aflați, îl bănuiți, o chestiune care nu sunteți siguri de aceasta, dar bănuiți ceva. Vă este teamă că acel lucru este adevărat, însă veți privi lucrurile rațional. Bârfe iarăși vedem de care vă este teamă, de aceea v-am spus să nu vă destăinuiți în fața nimănui în această lună.
Regina de monede este o femeie care îi apare aici că este pozitivă și că se implică, dar are niște secrete această femeie și are o atitudine duală. Și până la urmă vă este teamă că aflați ceva despre ea, care o să vă schimbați părerea, dar poți să fii și tu această femeie dacă ai un secret față de bărbatul tău. Nu toată lumea, că nu aveți viața la fel. Probabil că doar câteva persoane care se uită astăzi aici și sunteți femei, aveți un secret față de un bărbat. Să știți că bărbatul acesta cam știe, bănuiește acest secret, chiar dacă nu vă spune, el gândește la acest secret al vostru și se pare că până la urmă îl va afla. Aveți grijă cum vă păstrați secretele, cu cine vorbiți, pentru că se vor duce niște vorbe luna asta la Fecioară. Abordarea conștientă, ce decizii veți lua în luna iulie? Zodia Fecioară, dacă vă plac aceste citiri și ați urmărit până aici, dați un like de apreciere. Nu uitați să vă abonați, abonamentul vostru este cel care îmi susține canalul, fie că sunteți români de alte naționalități și sunteți abonați la 100.000 de canale, abonați-vă și la Camizeia, este gratis. Din suflet vă rog pentru a-mi susține munca. Și lăsați-mi un comentariu, ador comentariile voastre. Dacă doriți citiri personale, mă puteți căuta numai și numai pe linkul pe care eu îl postez în descrierea videoclipului meu de mai jos. Este linkul meu direct de Messenger. Așa mă găsiți, ofer citiri personale față în față, virtual, bineînțeles, în funcție de timp, cu durată și până la 2 ore, foarte complexe. Haideți să vedem, Fecioara. Deciziile. Avem hermitul foarte frumos aici, niște decizii înțelepte. Timp care se acordă. O fecioară care nu se grăbește și, bineînțeles că, maturitate. Asta scrie pe voi. Vă treziți, nu prea poate nimeni să vă ducă de nas aici. Sunteți în energia voastră, hermitul care vă călăuzește exact acolo unde trebuie. Voi singuri găsiți drumul, nici nu aveți nevoie de nimeni să vă arate. 4 de bâte în poziție dreaptă, foarte frumos. Deci voi singuri vă păstrați stabilitatea. Deși sunt niște mici conflicte aici care nu este o ceartă până la urmă. Este că unul merge într-o direcție, unul merge într-o direcție. Eu cred că până la urmă reușiți să țineți chestiunea sub control cu înțelepciunea voastră și mai ales să nu vorbiți. Liniște, să fiți tăcuți, chiar dacă cineva dorește să comunice, mai bine privește așa lucrurile din afară, pentru că sunt sub control. Avem steaua răsturnată. Nu vei ieși foarte mult în lumină în această perioadă. Așa cum ți-am spus, cu cât stai mai ascuns și mai tăcut, cu atât situația va fi sub control și îți va fi mai bine și ție și celor din jurul tău. Este pe total o lună destul de ok, ca orice altă lună, există și bune și rele. Să știți că la citirea lui Camizea nu o să auziți ce vedeți în toate părțile. Luna asta vine sufletul geamăn, luna asta se întâmplă un miracol de nu știu care, luna asta vindecările karmice ale secolului se întâmplă la toată lumea. Nu facem așa aici. Eu fac citiri dramatice în care mai vă spun și bune, mai vă spun și rele, pentru că asta văd în cărți. Deci eu fac aceste citiri chiar pe ceea ce văd în cărți, nu pentru ca să atragem aici oameni care vor să audă anumite lucruri și li se spune vine dragostea, te vindeci, gata. Și omul se duce acasă și se întreabă unde sunt toate astea. Uite aici la Camizea mai sunt și bune și rele, dar bineînțeles că nu totul trebuie să vi se potrivească. Dragii mei, Zodia Fecioară, sunteți creatorii propriei voastre realități? Sau sunteți la mâna destinului? Vom afla imediat. Astăzi vom vorbi despre situații dificile. Tocmai ce vă spuneam, că acum există foarte multe practici spirituale de epocă nouă în care ni se promite la diverse ședințe de meditații, știu, regresii hipnotice, afirmații, constelații, revelații și tot ce se face și se spune, hey, ești într-o situație karmică, trebuie să pleci de acolo. Ai un partener toxic,
Trebuie să îl părăsești sau să părăsești locul de muncă și să găsești sufletul pereche, să găsești talentul tău din care să te îmbogățești. O să trăiești așa o viață liniștită, senină, că tu nu mai rezonezi cu ceea ce se întâmplă în viața ta, care este toxică, cu narcisism și așa mai departe. Și acum trebuie să pleci de acolo, pentru că, iată, tu trebuie să-ți găsești menirea și scopul vieții tale. Și omul zice, wow, mamă, ce bine sună toate treburile astea. Dar unde mă duc acum? Că se duce înapoi omul, înapoi acasă la narcisist, la toxicul care îl așteaptă și se gândește, eu plec de aici. Și a doua zi se trezește în aceeași situație, cu același narcisist și zice, dar eu unde mă duc acum? Să-mi spună, domne, cineva, că cineva mi-a spus că trebuie să plec. Acum știu că trebuie să plec. Dar să-mi zică cineva unde să mă duc. Duci la altcineva, îți spune, păi trebuie să vină sufletul pereche. Să vină să-ți aducă bani, să-ți aducă fericire, dragoste, să aibă grijă de tine, să călătoriți și așa mai departe. Și omul trăiește cu aceste vise, cu aceste iluzii și se trezește în fiecare dimineață alături de un narcisist. Nu poate să plece de acolo omul. Eu nu mă refer aici la persoanele care v-ați vindecat cu aceste practici, pentru că mulți se vindecă, să știți. Sunt tot felul de chestii acum. Există terapeuți care au o experiență foarte mare și care, prin aceste practici, cu adevărat ajută pe anumite persoane. Eu nu acelor persoane mă refer aici. Mă refer celor care au încercat totul și nu funcționează nimic. Și în loc să te trezești a doua zi lângă sufletul pereche sau la jobul viselor tale, te trezești înapoi în aceeași situație toxică care se repetă încă o dată și încă o dată, zi de zi și nu mai știi ce să faci și ai încercat totul. Te-ai dus în alte vieți, ai aflat ce ai fost într-o altă viață, ți-ai vindecat karmele, ceacrele, dar nu se schimbă nimic în viața ta. Ok? Cu tine vorbesc astăzi aici. Dacă ești într-o astfel de situație, oare ce este de făcut? În primul rând, omul când are o problemă și nu poate să rezolve această problemă, se va uita la cei din afara sa. Cine este de vină pentru problema mea? Este partenerul de viață, care nu mă iubește, care nu are grijă de mine, care mă agresează. Dacă te agresează fizic, există o justiție lumească la care poți apela. Există persoane specializate care te pot ajuta. Noi aici vorbim despre cazurile în care nu există o violență fizică, dar există o manipulare emoțională. Da? Există toxicitatea care ne afectează foarte mult. Omul se uită în afara sa și îl vede pe cel din jurul său. Părinții nu mi-au dat, frații nu m-au ajutat, la locul de muncă nu sunt apreciat, partenerul de viață este agresiv în comunicare, nu are emoții față de mine, tot ce se întâmplă în afara mea lucrează împotriva mea. Ca tu să poți debloca o astfel de situație atunci când nimic nu mai funcționează, trebuie să schimbi orientare. În loc să te uiți la cei din afara ta și să găsești foarte frumos aceste cauze care îți afectează existența, fie că sunt cauze din neamul tău, din alte vieți, după alte planete, cine știe ce ți se mai spune acum, din ceacrele tale, din memoriile tale ancestrale, fie că oriunde se află această vină, da? Și a cui este această vină pentru ceea ce ți se întâmplă ție, tu trebuie să te gândești aici care este poate responsabilitatea ta în ceea ce ți se întâmplă, care este vina ta în ceea ce se întâmplă în viața ta. Păi ce, eu n-am făcut nimica. Eu n-am nicio vină că m-am născut în neamul acesta. M-am născut în neamul acesta care are poveri pe care eu le duc acum din cauza lor sunt eu așa. Nu ești din cauza lor așa. Ai ales să te naști în acest neam pentru că acest neam îți oferă ție un mediu propice dezvoltării tale spirituale. Poate nu știi aceste lucruri. Și acum dacă tot te afli aici, în loc să te uiți la cei din afara ta, uită-te în interiorul tău. Cine sunt eu ca persoană? Ce pot eu să fac
în această situație toxică în care toți din afara mea sunt vinovați pentru ce se întâmplă, oare ce pot eu să fac? Am încercat tot și nu merge nimic. Afirmații, meditații, tot felul de practici și nu reușesc să schimb ceva în viața mea. A venit momentul să mă gândesc la mine, să mă uit în oglindă și să văd cine sunt eu cu adevărat. Mă consider eu o victimă? Dacă eu sunt cu energia victimei asupra mea și mă consider o victimă a situației, înseamnă că voi atrage astfel de energii care îmi vor demonstra că sunt cu adevărat o victimă. Dacă eu mă consider o persoană care nu am iubire, într-adevăr nu voi putea găsi iubirea. Păi dacă nu am iubire, acum ce o să spună omul? Să inventez că am iubire? Nu am iubire! Ce trebuie să faci tu? Să nu te mai uiți în afara ta la cei care sunt în viața ta. Să te uiți în interiorul tău pentru că ești capabil tu, din nimic, să naști iubirea. Păi dar pentru cine să o nasc? O să spui. Că n-am pe nimeni. Ăștia sunt toxici. Pentru cine să nasc iubirea? Nu pot să iubesc pe ăștia. Este normal să nu poți să iubești pe cei toxici, nu spune nimeni să te apuci acum să iubești, pentru că ar fi nenatural. Trebuie să faci tu, în primul rând, numărul 1, este să te desprinzi emoțional de situațiile care te afectează. Decât să acorzi o emoție negativă, mai bine acorzi 0 emoții. 0 emoții este cea mai grea lecție pe care un om trebuie să o învețe, dar este cea mai puternică. Există tehnici, depinde de situația fiecăruia, bineînțeles, nu putem să spunem la toți că trebuie să faci anumit lucru, că nu se aseamănă situațiile la toți, trebuie analizat foarte, foarte amănunțit ce se întâmplă cu voi în tiparul vostru karmic pentru a putea lua o decizie aici care este pasul următor, dar în primul rând trebuie să te desprinzi energetic și emoțional, să-ți controlezi atitudinea ta emoțională față de o anumită situație. În momentul în care ești în control asupra reacțiilor tale emoționale, dacă cineva vine și te jignește, dacă cineva nu te respectă așa cum trebuie, ai o reacție emoțională în care probabil că suferi aici, poate plângi, poate te simți mai prejos, încetează. Vine în punctul 0 emoții, că ce din afara ta nu contează. Ceea ce contează ești tu. Dacă cineva este rău cu tine, 0 emoții. Este cea mai frumoasă lecție pe care o poți învăța și este cea mai puternică energie în care tu poți ajunge. Dacă reușești să controlezi emoțiile, să le aduci în punctul 0, de aici vei prelua controlul și vei putea să schimbi ceva în viața ta. Și bineînțeles că atunci când vei stăpâni această tehnică de 0 emoții cu adevărat, nu trebuie să spui 7000 de afirmații, trebuie să simți. Universul nu-l interesează ce spui. Universul simte vibrația ta. Și vibrația ta emoțională trebuie să fie neutră față de o situație negativă. Nu am emoții. Poate să vină narcisistul să se dea cu capul de pereți că eu sunt absolut indiferent și nu am teamă. Este foarte greu. Tu poți să spui nu am teamă și în inima ta este teamă. Trebuie cu adevărat să nu ai teamă. Există tehnici pe care le puteți face. Asta trebuie discutat ca să vedem care e situația. Și într-adevăr vei simți o mare ușurare. Și de la 0 emoții poți să crești vibrația ta încet, încet și să naști emoțiile pozitive. Nu neapărat pentru acel narcisist. Le vei naște într-o altă direcție ca să poți să schimbi viața ta. Haideți să vedem ce ne spune pentru Zodia Fecioară, tarotul nostru transparent, cu care voi forma imagini pe această foaie de hârtie albă și vi le voi arăta. Mintea superioară, care le știe și le vede pe toate. Ce ne spune pentru mentalul vostru, Zodia Fecioară, aveți ochiul al 3-lea deschis. Avem luna. Ce înseamnă ochiul al 3-lea? Nu înseamnă că acum o să vedeți așa, cine știe ce. Ochiul al 3-lea este foarte subtil, este ochiul minții, care în situațiile foarte dificile nu reușiți să găsiți o rezolvare, atunci când ochiul al 3-lea este deschis, găsiți rezolvarea singuri. Și o să spuneți, știu ce trebuie să fac aici. Veți vedea anumite lucruri. Exact ce v-am spus, desprindeți-vă emoțional de situațiile negative și ochiul al 3-lea va vedea rezolvarea. Poate prin visele voastre, pe bani o să vedeți aceste lucruri.
Ia desprindeți-vă voi, fecioare, în luna iulie de toate situațiile toxice în legătură cu banii, să vedeți voi cum o să găsiți voi modalități de a face bani. Ori să primiți niște bani înapoi, ori să investiți niște bani cu folos. Poate vreți să cumpărați ceva și nu ați reușit să găsiți până acum. Veți deschide ochii minții direct pe bani, unde trebuie să te duci, ce trebuie să faci, la job, afaceri. Desprinde-te emoțional din situații dificile față de bani. Dacă tu ai o singură monedă, un euro, un dolar, un leu în buzunarul tău, acel ban trebuie să-l folosești și să fii recunoscător pentru el. Cumpărăți o pâine, acea pâine trebuie să fie valoare, bă. Trebuie să fie valoare. O sticlă de apă, dacă îți cumperi, trebuie să fie o mare valoare acea sticlă de apă pentru tine. Și când tu vei vedea valoarea banului, să vezi tu cum ți se deschid ochii pe afaceri și pe joburi, ca să poți să fii abundent. Și avem regina de monede care ești tu. Ia fiți atenți, zodia Fecioarei. Că o să ziceți acum, păi și dragostea? Păi lasă, că vedem acum și dragostea. Luna iulie, desprinde-te de toată negativitatea legată de bani, să zici nu mai îmi pasă. Și dacă ai un singur dolar în buzunar, să nu-mi pasă, bă, ăsta este dolarul meu, îmi aparține. Dacă vreau, îl împart. Îmi cumpăr de 50 de cenți, îmi cumpăr o sticlă de apă și dau de pomană ceilalți 50 de cenți. Poți să faci și asta. Dar important este ca tu să știi foarte bine valoarea banului. Acel mic bănuț pe care îl ai, universul nu are nicio problemă. Universul poate să bată din palme și să-l înmulțească pe acel mic bănuț pentru tine în orice secundă. Dar dacă nu se întâmplă acest lucru, este din cauza energiei tale. Închide ochii negativităților, te uiți în jurul tău și vezi sărăcie, unii au, alții n-au, vezi ce are ăla, vezi cum se îmbracă ăla, încetează, nu mai te uita nicăieri. Spune așa, bă, ce am eu aici? Este lucruri de valoare și pun preț pe tot ceea ce am în această clipă. Și dacă mănânc o bucată de pâine și beau o cană de ceai, trebuie să mă simt ca și cum aș fi la un restaurant de $1000. Dar eu beau un ceai și o felie de pâine. Important este ceea ce simt și reacția mea emoțională față de aceste lucruri. Și în momentul în care eu voi vedea valoarea banului, cu ochiul al treilea, universul va aduce un mare, mare, mare avantaj material pentru voi. Bogăție scrie pe voi. Cei care reușiți să faceți acest lucru. Pe aici nu este nici măcar, cum să spun, ce să mai ghicim aici, că vin banii peste voi. Și omul o să zică acum, vai, ca mizea, să-mi spui și mie ce să fac acum să vină banii ăștia. Păi ți-am spus ce să faci. Să închizi ochii negativităților, să te bucuri de acel bănuț cel mai mic pe care l-ai tu. Să fie valoarea cea mai mare. Ochiul al treilea este deschis. Unde se deschide el? Pe bani, fraților. Și iată cine sunteți voi, regina de monede. De 3 ori wow pentru Fecioară. Este și energia voastră de pământ, aveți și mai mare succes. Hai să vedem cu dragostea ce facem cu emoționalul. Emoționalul, inima, ce ne spune la Fecioară? Avem asul de bâte care se îndreaptă către voi. Nu numai că vin banii, nu că banii îi faceți voi prin energia voastră. Voi sunteți creatorii. Îi înmulțiți voi cu energia voastră, pentru că se îndreaptă pasiunea spre voi. După ce vă eliberați de negativitate și vă simțiți abundenți, eleganți și frumoși, vine pasiunea. Vi se vor deschide niște drumuri aici care vă vor bucura inima și vă vor da o mare energie, un mare entuziasm, mai ales persoanelor care ați fost blocați în inima voastră din cauza gândirii negative. Se deschide un drum pentru voi, dar dacă ești blocat, n-ai să-l vezi. Păi ce fac cu inima? Ce să faci cu inima? Elimină gândirea negativă față de situațiile emoționale din viața ta, ca să se elibereze inima din această închisoare, ca să poți să vezi această energie care vine către tine. Să știți că șansele există pentru Fecioară emoțional, pasional, dar omul care are mintea încuiată nu o să le vadă. Persoane care îmi spuneau, vreau să întâlnesc pe cineva, dar trebuie să fie așa, înalt, tânăr, bogat. Da, mă, dar mai sunt și alții.
Ia mai deschide-te tu puțin ca să vezi cine se îndreaptă către tine ca de steaua. Cineva va fi îndrumat să vină către tine cu o energie pasională, dar depinde de tine dacă ești pregătit să vezi pe această persoană sau pe această oportunitate care ți aduce ție o mare fericire. Ușa nu va sta deschisă foarte mult, este o ușă care este adusă, într-adevăr, este pusă aici în destinul tău. Ce înseamnă că ceva este pus în destinul tău? Chiar dacă nu prinzi trenul acum, probabil că vei mai avea această ocazie în viitor. Dar iată că pentru mulți dintre voi în zodia Fecioară, o oportunitate care să te facă să te simți împuterniciți și cu un mare entuziasm în viața ta, pentru că entuziasmul vine din inima noastră când punem pasiune în ceea ce facem. Fie că este iubire, fie că este muncă, fie că este orice. Vei avea ocazia să pui o mare pasiune în ceea ce faci, dar trebuie să fii pregătit aici ca să prinzi această oportunitate și pentru asta trebuie să ieși din închisoarea mentală a gândurilor negative în legătură cu ceea ce faci tu cu pasiune, unde pui pasiunea ta. Că omul spune, bă, nu mai pun pasiune, nu mai am energie, nu mai știu să iubesc, cine eu, că sunt bătrân, sunt așa, cine se mai uită la mine? Elimină gândirea negativă, da? Ca să vezi și tu ce o să se întâmple pentru tine. Avem aici asul de bâtă, care înseamnă energia de foc pasională care se îndreaptă către inima voastră și când ești plin de energie și abia aștept să faci ceva, ce frumos este, nu așa? Avem persoana blocată mental, va fi această persoană pregătită să-și deschide inima și avem steaua destinului. Steaua vine și pune în destinul tău aceste uși care se deschid, dar numai cei care sunt eliberați mental vor păși pe această oportunitate și vor avea un mare succes. Zodia Fecioară, ce ne spun ghizii spirituali pentru voi în această perioadă? Asul de cupe. Deschideți inima. Foarte clar ți se spune. De ce? Pentru că exact ce vă spuneam. Oportunitățile se apropie și trebuie să fii pregătit. Păi și dacă nu se apropie, ca mizea, că ai zis că se apropie și la mine n-a venit. Păi ia vezi, ia pregătește-te și dacă vine și dacă nu vine. Așa trebuie să spui. Păi nu mă pregătesc decât dacă știu că vine iubirea, atunci mă pregătesc. Dacă știi că nu vine, trebuie să te pregătești. Și nu trebuie să aștepți. Păi pregătit toată viața. Sunt pregătit pentru iubire și dacă vine și dacă nu vine. Dar cine nu-i pregătit pentru iubire? Veți fi surprinși că Universul vede energia noastră și nu suntem pregătiți. Ia uite ce frumos aici. Oferă tu iubire, primul ți se spune. Oferă tu iubire ca să fii pregătit. Păi cui să oferi? Păi cui să oferi? Celui care nu are. Atâția oameni care nu au iubire, tineri, bătrâni, bogați, săraci, spune o vorbă frumoasă în fiecare zi cuiva. Numără aceste binecuvântări, să nu treacă o zi fără să nu faci o binecuvântare emoțională față de cineva care poate are nevoie de acel lucru și tu, făcând această binecuvântare, nu trebuie să fie material, poate să fie un sfat, un compliment, știți voi la ce mă refer? În fiecare zi să faci o binecuvântare emoțională cuiva. Și atunci exercițiu, acolo este mama învățăturii, exercițiu îți va deschide inima. Persoane împovărate, vezi o persoană împovărată, dacă nu poți să-i ajuți cu un ban, cu ceva, o acțiune, ajută-i cu un sentiment, o vorbă frumoasă și o mângâiere emoțională. Aceasta este datoria ta karmică și în toată luna iulie să faci aceste lucruri și să vezi tu rezultatul, nici nu trebuie să știi, pentru că, ți-am spus, Universul îți aduce oportunități și iar tu trebuie să fii deschis aici ca să le vezi. Ca să te deschizi tu, trebuie să pornești tu la acțiune. Voluntar să fii. Bă, dacă Universul nu-mi dă mie dragoste, uite, încep eu și nasc dragostea în inima mea și astăzi, dacă întâlnesc o persoană poate este mai bătrân, mai cocârjat, mai nu știu ce, am să fac o faptă frumoasă sau să-i spun o vorbă dulce acelei persoane. E, și așa dacă faci tu în fiecare zi, să vezi cum ți se schimbă energia. Avem asul de cupe, ghizii spirituali, vă spun să vă deschideți inima prin binecuvântările pe care voi le faceți față de aceste persoane și vedem persoane împovărate pe care Universul le va trimite în calea voastră, tocmai pentru că voi aveți o vibrație înaltă și îi puteți ridica cu o vorbă frumoasă sau cu un gest de iubire. Aceasta a fost tălmăcirea. Dacă ați urmărit până la sfârșit, lăsați-mi un comentariu ca să mă bucur și eu de acest lucru. Vă mulțumesc frumos, la revedere!